Bună seara! Vizionați Acces Interzis. Acum 2 săptămâni am fost martorul unei discuții dintre două femei. Povesteau despre ceea ce li s-a întâmplat mai multor locuitori din Cotul Morii, raionul Hâncești. Nu era vorba despre inundațiile devastatoare din vara trecută. Vorbeau despre zeci de bărbați și femei care, ani la rând, ar fi fost exploatați de un oarecare părinte spiritual al cultului religios Krishna. Nu am ezitat să verificăm aceste informații. Am rămas șocați de ceea ce avea să aflăm. Iar aceasta ne-a dus la gândul că în Moldova ar putea exista zeci, sute, poate mii de victime ale cultelor religioase, care în ultimii ani apar ca ciupercile după ploaie. Care ar putea fi consecințele impotenței statului de a riposta valului de confesiuni religioase, de altfel străine, nouă, moldovenilor? Aflați acum la Acces Interzis. Cotul Morii, raionul Hâncești. Acum 10 ani, mai mulți tineri din această localitate erau entuziasmați de faptul că un consătean de-al lor a organizat un club sportiv unde aveau posibilitate să practice artele marțiale. După ceva timp, membrii clubului sportiv aveau să fie inițiați nu doar în taekwondo, dar și în învățătura cultului religios, conștiința Krishna. S-a început de la asta, cu sportul, el a deschis o secție acolo de taekwondo, el nu mânca carne, nu bea și cum băieți s-au aprochet așa, cu sportul, cu asta, că nu era nimic între asta. Noi deodată eram vreo 20, pe urmă am ajuns și eram vreo 80. Viața lor s-a schimbat radical după ce au început să urmeze orbește toate îndemnurile așa numitului lider Krishnaid din Cotul Morii, Mihai Popa, și a concubinei sale, Raisa Bunescu. Totul se reducea la faptul că toți adepții cultului trebuiau să muncească doar în folosul lui Mihai Popa și Raisei Bunescu, care pretindeau că sunt unicii care vorbesc cu Dumnezeu. Dumnezeu zice așa, Dumnezeu nu dă voie și eia. Dumnezeu zice că lor trebuie lua mașină. Acasă mai puțin trăgeam. Părinții tot timpul ne întrebau unde ne ducem, ce facem. Părinții nu știau ce facem noi. Și noi, din la încrederea asta în care am căpătat-o, dar rămâneam zile și nopți acolo, lucram, munceam. Între timp, mulți dintre adepții lui Mihai Popa au plecat să muncească la Moscova, unii lăsându-și soțiile și copiii să se descurce singuri, pentru că tot câștigul venea în buzunarul celor care comunicau cu Dumnezeu. Fiecare zăgrăim cu dâns pe telefon, ca când întrebam de Dumnezeu și să facem și să... Ei, adică transmiteau și spune Dumnezeu, dacă noi avem întrebări. Regulat, în fiecare 2 săptămâni, o lună de zile, trimiteam bani. Toți băieții lucrau, doar acolo. Noi cu reparații, facem reparații de $80.000, de $100.000. Ei lucrau la Moscova, făceau foarte mulți bani, foarte, foarte mult. Veneau acasă, nouă tot ne trebuia la femei, dar ei nu ne lăsau o capică, că tot le dădeau lor. Și toate acestea au durat mai bine de 10 ani, până când unii dintre ei și-au dat seama că au nimerit în mrejele unor escroci. Abia în primăvara acestui an au decis să-i declare organelor de drept. Banii pe care îi câștigam le dădeam lor, pentru că Dumnezeul Krishna spune că ei trebuie să aibă casă mare, frumoasă, la ei vine multă lume și ei trebuie să fie exemplu. Eu am simțit pe pielea mea cum e să trăiești în iad. Își băteau joc de soțiile noastre, ele au băut și pastile ca să se sinucidă. Raisa mi-a spus să plec la Chișinău și să fac întrerupere de sarcină, fiind la 22 de săptămâni. Zicea că trebuie să scap neapărat de copil, chiar dacă voi rămâne invalidă după asta. Eu la un moment dat am vrut chiar să fac o prostie, să mă spânzur din cauza la asta, pentru că nu aveam încotro, toți mă amenințau, toți erau asupra mea. Majoritatea persoanelor au fost nevoite să plece cu lucrul la Moscova. Erau impuși să trimată lunar sume foarte mari de bani. Din aceste sume, persoanele care au înființat acest cult religios, nu știu dacă este cazul să le dau numele, și-au procurat mașini luxoase, deci iată chiar... Și-au ridicat case? Da, și-au ridicat case, deci un singur exemplu, deci doar o mașină valorează peste $73.000.
Cu toate acestea, la 8 august 2010, procurorul care instrumenta acest caz a anulat ordonanța de pornire a urmăririi penale, din lipsă de probe. După chestionarea persoanelor care au fost invocate în sesizarea apărătorului, s-a constatat confirmarea parțială a declarațiilor acestor persoane. Adică ei au afirmat în explicațiile sale suplimentare că declarațiile, că bunurile care le transmiteau sau banii care le transmiteau sau cadourile care le transmiteau, să spunem, cetățenul Popa și Bunescu, făceau binevol, fără careva influență psihică sau fizică, adică nu erau maltratați. Potrivit materialelor dosarului, Mihai Popa ar fi impus în repetate rânduri mai multe femei să întrețină relații sexuale cu el. Nici aceste declarații ale victimelor nu au fost motiv pentru începerea urmăririi penale. Acesta e doar unul dintre cazuri. Zic, eu sunt verișoara ta, noi suntem din sânge. El nu spunea nimic, el tăcea. Eu îl întrebam, dar Dumnezeu ce spune pe tema aceasta? Dar el nu spunea practic nimic. Odată m-a violat, dar îndeosebi m-a dezbrăcat, se uita la mine, el își făcea treburile singur. Victima declară că a fost întreținut un raport sexual forțat. Potențialul bănuit neagă existența în genere acestui raport sexual. Aceste fapte n-au avut loc recent. Să fi fost posibil dispunerea efectuării unei expertize sau examinări medico-legale care ar constata cele invocate de către victimă. Procurorii își argumentează decizia bazându-se pe declarațiile mai multor locuitori din Cotul Morei, care îi caracterizează pozitiv pe cei doi bănuiți. Mihai Popa ar fi exemplu pentru mai mulți conseteni și pentru faptul că în 2009 Vladimir Voronin i-a conferit titlul de om emerit. Victimele spun că nici Popa și nici Bunescu nu bănuiau că vor fi denunțați la poliție. Ei plătesc la tăți. Следователь i-a chemat. El vopșe, să mă scuzați, făcut treaba mare în pantaloni, drept făcut, следователь singur a deschis ușa. Domnul Mihai, poate aveți nevoie de viceu? Nu, puțin tot acolo, s-a scăpat în pantaloni. El nu a avut niciodată de afaceri cu miliții. Dar e când s-a dus el, s-a dus jos, era aici la departament jos. Când s-a dus, ei au început o inimă deodată să spărie tare și o chema scorea și nu i-a mai interogat nici. Și apoi ei așa pe din dos că iau bani. Ei 10 ani ăștia, noi am lucrat și am dat, dar ei o strâns că ei știu ce faci. Inundațiile din vara trecută au distrus mai multe case din Cotul Morii, inclusiv și așa zisul templu al liderilor spirituali. Potrivit victimelor, aceștia nu au rămas pe drumuri pentru că ar fi avut mai multe locuințe procurate pe banii tinerilor crișnaizi, inclusiv un apartament în capitală. Cu toate acestea, Mihai Popa și Raisa Bunescu au primit cheile de la o locuință nouă în orașul Hâncești. La următoare două familii, deci Bunescu Raisa și Popa Mihail, din Cotul Morii pentru casă procurată în orașul Hâncești. Era necesar să se pornească urmărirea penală, pentru că în cadrul urmăririi penale să se stabilească circunstanțele obiective ale cazului. Din ceea ce am văzut eu, fiindcă am avut posibilitatea să fac cunoștință cu acest dosar, deci nu s-a lucrat în această direcție. Ne-am dus la departament acolo, am scris, dar nimeni văd că nică, nu se ia măsuri, că tot să râd, că ne povestești, da, cine v-a pus să dați? Ei, dai, dar aici se folosește de credință, de ce, tot este o lege. Am putea bănui că asemenea cazuri nu sunt raritate pentru Moldova, doar că acestea nu ajung în atenția organelor de drept și chiar dacă ajung, rămân nesoluționate. Exemplu elocvent e dosarul intentat acum 8 ani în baza plângerilor mai multor membri ai unor organizații neguvernamentale care propovăduiau cultul munist, confesiune religioasă înființată de coreeanul Sun Myung Moon.
Dormeam doar 4 ore pe zi. Când întrebam de ce așa de puțin, ni se răspundea că părintele nostru adevărat Mun doarme și mai puțin. Mi s-a explicat că Mun și soția lui sunt părinții noștri adevărați. Mi-au mai spus că foștii mei părinți și prietenii sunt posedați de diavol și eu trebuie să mă îndepărtez de ei. E o spălare de creier capitală și aveau lectori foarte buni. Noi, la seminare aprofundate, avem doctor de istorie cu Sorbona făcut. Când vorbea, pe te lua apa, te ducea ca un curent de apă. Victimele spun că mai erau impuse să cerșească, iar banii obținuți trebuiau să ajungă la Mun, care urma să rezolve toate problemele umanității. Banul fiind simbolul tuturor lucrurilor și faptul că tu le iei dintr-o împărăție a satanii și îi dăruiești lui Dumnezeu, acolo este un ritual special în care banii adunați pun în fața fotografiei lui San Mun și a soției lui, ei se spune o rugăciune specială și se sfințesc un fel de sare sfințită, după care intră în mâinile la figura centrală, la lider. Ministerul Justiției a cerut atunci lichidarea organizației neguvernamentale CARP și sancționarea liderilor mișcării muniste de la Chișinău. Invocând lista de probe, judecătoria sectorului centru a capitalei a clasat dosarul. Pe urmă am înțeles că avocatul care reprezenta cauza noastră și a Ministerului Justiției, Aleona, și încă mai nu știu cum îi spune, posibil că a luat mită de la avocatul care reprezenta muniștii. În orice caz, m-am auzit că împreună cu prietenul ei a plecat în plină iarnă în Thailanda să odihnească. Primii misionari muniști au început să apară în Moldova la începutul anilor 90, pe motiv că li s-a refuzat în repetate rânduri înregistrarea oficială a cultului. Aceștia activau prin intermediul mai multor organizații neguvernamentale. Noi n-am putut să ne înregistrăm ca biserică, ne-am înregistrat ca ONG și ne străduim cumva să ne rugăm sau alte elemente de acestea, să ne închinăm la Dumnezeu care sunt legate de religie, dar asta și-a fost dosarul. De ce noi practicăm elemente religioase în ONG? Acum 2 ani, reprezentanții cultului munist au reușit să obțină statut legal în țara noastră, fiind înregistrați sub denumirea de Biserica Unificării. Adepții acestei biserici vor să convingă omenirea că Mesia a venit a doua oară pe pământ și este întruchipat în persoana lui San Mun, care ar avea și menirea de unificare a tuturor popoarelor. Cum vrem să o facem? Deci metoda este foarte simplă, prin căsătorii internaționale. Eu, de pildă, am soții din Rusia, alții din altă parte și așa mai departe. Cum ți-a fost aleasă mireasă? Tu n-ai cunoscut-o, nu știai. Și voi credeți că această întrebare Nu, dar e... Deci, cum a fost mireasa aleasă? Deci, ca și mulți, cum a fost aleși până acum, a fost ales domnul San Mun, ales după fotografii și... Înregistrarea în Moldova a Bisericii Unificării, interzisă în mai multe țări ale lumii, a fost posibilă după aprobarea legii cultelor în anul 2007. Asta după ce mai mulți oficiali europeni și americani au criticat în repetate rânduri legislația moldovenească în domeniul cultelor. Mulțumim foarte mult la comunitatea europeană, care a sponsorizat cumva legea despre organizații religioase și acum, deci, cu părere de bine, foarte ușor se înregistrează orice biserică. La capitolul înregistrarea cultelor religioase și părților componente, vreau să menționez faptul că, ce ține de înregistrarea acestora, avem un succes mare. Vedeți dumneavoastră că șarpele nu are facultatea de a intra, șarpele se strecoară. Tot așa și aceste secte totalitare se strecoară cumva prin diferite ONG-uri, cu diferite scopuri declarate nobile, cu studiere de limbi străine, cu ajutoare, așa numite, etc. Până la urmă formează nuclee și din care nuclee de acum încep să-și declare drepturile și să ceară drepturi și vor forma în viitor și mișcări politice și putem să ne așteptăm că vor procede și în Parlament și trebuie să fim treji de pe acum. Căci dacă deschidem cutia Pandorei,
și atunci noi nu o să putem să o închidem înapoi cândva. Aceasta e lista entităților religioase cu statut de cult religios din țara noastră, înregistrată oficial de către Ministerul Justiției. Sunt 28 la număr. Majoritatea dintre acestea au fost înregistrate în ultimii ani. Acum Moldova e împânzită de sute de case de rugăciuni care aparțin diferitor confesiuni religioase. Nu este exclus ca în scurt timp să ne pomenim cu un număr și mai mare. Și asta deoarece astăzi, la Ministerul Justiției, își așteaptă oficializarea mai multe culte religioase. Vorbesc oficial, statistic, legal, juridic. Pe planeta Pământ nu există niciun stat care să aibă o legislație privind cultele atât de liberală, atât de permisive ca Republica Moldova. Chiar și cele mai, să zic așa, atee state din Uniunea Europeană, cum ar fi Franța, cel mai ateu stat din Republica Europeană, are o legislație a culturilor mult mai restrictivă decât în Republica Moldova. Chiar și Statele Unite, la nivel de state, componentele Statelor Unite, au o legislație incomparabil mai restrictivă decât Republica Moldova. Republica Moldova automat înregistrează orice cult, că e satanist, că prevede jertfe umane și așa mai departe, principalul să nu fie scrise cu text direct. Actuala lege privind cultele religioase nu este agreată nici de mitropolitul Moldovei, Vladimir. Ministerul Justiției a primit o lege, o hotărâre ca legile despre culte din Republica Moldova să fie asemănătoare cu legile europene. Noi nu suntem de acord cu aceasta, fiindcă Europa totuși este o țară nu ortodoxă, ci este o țară, spunem, catolică, o țară în care majoritatea sunt protestanți, sunt mai puțin baptiști, dar totuși sunt adventiști și multe alte culte sau chiar și secte religioase. De aceea eu cred că parlamentarii noștri, când au primit această lege, ei trebuie să iei cont de aceea că Republica Moldova este o țară ortodoxă și ar fi bine ca în legea despre culte acest punct să fie stipulat. Astăzi avem o serie întreagă de curente religioase, dacă doriți dumneavoastră, care nici pe departe nu țin cel puțin de tradiția poporului care locuiește în acest spațiu. Atâta timp cât societatea este în criză, indiferent. Atunci apar mișcări religioase, deci se creează un teren destul de prolific pentru a coopta și a se naște noi curente și ideologii religioase, în principiu, pentru, într-un fel sau altul, pentru a acoperi undeva, hai să zicem, partea economică, care foarte mult influențează asupra persoanei. Și atunci se încearcă, într-un fel sau altul, o promisiune, o eschatologie de promisiune a unui bun ulterior. Satul Sângerei Noi, raionul Sângerei, una dintre localitățile care prezintă un exemplu de dispersare a populației pe principii de apartenență religioasă. Baptiști, adventiști de ziua a șaptea, penticostali, martori ai lui Jehova, ortodoxi, fiecare cu biserica sa. Dacă nu-i secret, dumneavoastră unde mergeți, la care biserică? Am fost peste tot locul. Și la Pedisearniș, și la Martul Jehova am fost, și la Adventiști am fost. Dar de ce ați fost la mai multe? Să vedem unii mai calea dreaptă. Și până la urmă ce... Trebuie să crezi în Dumnezeu, să faci fapte bune. Da. Dar mergeți la biserica creștină acum? Nu. Este un sat deosebit aici, fiindcă 70% din sat sunt sectanți. Eu îi numesc sectanți, nu curente de religii sau să nu religii, fiindcă nu poți fi... Se numesc credincioși, noi suntem credincioși, aici în sat auzim. Dar noi doar cine suntem? Necredincioși. Ești rătăciți. Fiindcă credincios, ca să fii, trebuie să stemezi tot ce este sfânt. Dar ei și Maica Domnului, să mă iertați, au de curbă, Sfânta Cruce la dânsă spânzurătoare, icoana, idol. Creștinii ortodoxi din sat susțin că unul dintre motivele pentru care localnicii își schimbă credința sunt ajutoarele materiale oferite cu generozitate. Le promit că călătăți credincioși care
diferite, umanitar, că pe degeaba, noi să facem așa, să ajutăm, pe degeaba să facem așa, și lumea nevoită și numai să se ducă, să aibă și să întreține. Dacă aceste învățători ar veni din partea celor ce ne doresc binele, e altă treabă, dar noi știm de unde vin. Când vin din partea străinilor și tu ești într-o situație, într-o mizerie materială și ei îți ajută, pentru că omul căzut în mizerie materială caută susținere, caută ajutor. Pe dâns și îi susține cineva, dar cine? Cine cu interesat să distrugă ortodoxia. Toate este au venit de la apus. Și de acolo îi susține. Pe noi nu îi susține nimeni. La noi aceeași Biblie, deja o Biblie, la noi 50-60 de lei. La dâns îi dau sute de Biblie degeaba. Noi nu putem da degeaba. Dar asta nu e pricină ca să te lepezi de ortodoxie. Chiar această casă de rugăciuni din Sângerei Noi, 9 ani la rând a fost și școală pentru mai mulți copii din sat. Programul de studiu al Ministerului Educației, obligatoriu pentru orice instituție școlară, era selectat după placul liderilor confesiunii. Abia la începutul acestui an de învățământ, Ministerul Educației a decis să închidă această școală. Astăzi, elevii de aici învață în școala medie de cultură generală din sat. Dacă eu vă spun și la noi în sat și arătați televizor, pe mine mă scot din sat. Eu și așa am probleme o mulțime cu copiii. E că nu mă și vorbesc. Cu poezie despre nașterea lui Hristos, la educația morală spirituală am avut. Și să înveți și mama nu-mi dă voie atunci și să înveți el. La mine în clasă 23, 16 baptiști. Le-am spus că, mai băieți, îți vei Moș Crăciun. Și ai spui poezii care spui și la adunare, spui și la noi. Și Moș Crăciun îți dă cadou. Dar mă mulți scrie să-mi cumperi cadou, eu nu trebuie cadou. În cazul respectiv ajungem la chestia când distrugem viitorul generației respective. Pentru că el nu se poate merge nici într-o universitate, nu se poate să crească, să zicem, din punct de vedere profesional a intereselor. Doar de se fac toți propovăduitori a baptismului sau a protestantismului, pentru că altă filieră societatea nu se mai permite. Care ar mai fi motivele pentru care ortodoxii se convertesc la alte confesiuni religioase? Sociologul Viorel Cibotaru crede că, în primul rând, e lipsa culturii spirituale. Persoanele lipsite de conștiință de sine, adică lipsite de cultură spirituală, sunt foarte ușor de manipulat. Chiar dacă ești academician, scriitor, jurnalist, hiperinformat, ești o victimă ușoară pentru orice manipulator. Dacă noi ne lăsăm așa ușor manipulați de clasa politică, cu atât mai ușor ne lăsăm manipulați de presupuși și doritori de bine în formă de tot soiul de secte, culte, paraculte, anticulte. Aceste culte, că sunt zeci cu derivatele chiar sute, nu fac altceva decât să ne dezbine. Și în ultima fază ne transformăm într-o turmă de oameni fără voință, de oameni dezorientați. Faptul că pe an ce trece numărul convertiților este în creștere se datorează nu în ultimul rând slujitorilor Bisericii Ortodoxe. Acestea ar fi argumentele. Preoții înșiși, prin inactivitatea lor, prin încălcarea de către preoți a canoanelor Bisericii Ortodoxe, ei deschid larg poarta pentru influențele sectare. Este nevoie, în primul rând, să crește o generație de slujitori, de preoți, de oameni ai lui Dumnezeu, care propovăduiesc cuvântul lui Dumnezeu de cea mai înaltă calitate. Să nu se supere nimeni, el a fost tractorist și astăzi este preot. Nu prea multă carte, nu prea multă pregătire și nu tocmai potrivită ținută morală au mulți dintre ei. Mitropolitul Vladimir spune însă că în ultimii ani au fost înregistrate mai puține încălcări din partea slujitorilor Bisericii Ortodoxe. Avem preoți deja bine pregătiți, fie bine pregătiți în Republica Moldova, în instituțiile noastre de învățământ, și nu numai aici îi pregătim în România, îi pregătim în Bulgaria, în Grecia, în Rusia, în Belarus, în Ucraina, dar fiind ispitiți câteodată, poate și dânsi încalcă legea bisericească. Dar nu
chiar într-atât cum au fost cândva. Numărul mare de culte religioase în Moldova ar fi doar o parte a monedei. Cealaltă ar fi misterul care învăluie activitatea unor culte religioase. E necesară sau nu monitorizarea din partea statului a activității confesiunilor religioase? Categoric da. Dar foarte atent și ceea ce este foarte important, această autosezare trebuie să fie una legală. Pentru că, repet, avem articolul 31 al Constituției care nu admite amestec în treburile acestor culte. Conform unor date neverificate, acum 3 ani în Moldova exista o grupare de 70 de sataniști care făceau jertfe umane. Date neverificate, dar această cifră s-a vehiculat în unele ședințe privind cultele, când s-a discutat legea cu privire la culte în anul 2007. Din momentul înregistrării și din momentul obținerii certificatului de stat de înregistrare, noi nu verificăm activitatea pe care o desfășoară cultul, deci nu avem dreptul. O Dumnezeu, în numele lui Iisus Hristos, noi întingem mâinile noastre, Dumnezeu, noi preoți luptători, în favoarea acestea persoane care este aici în Hristos. Noi dorim și cerem de la actuala conducere, de la fostele conducere și conducerile care vor veni, ca totuși să fie patrioți acestui pământ, ca să fie și patrioți a credinței ortodoxe. Ce-l face pe om să nu fie moribund? Numai credință în Iisus Hristos. În caz contrar, avem doar niște cadavre muribundi care umblă pe stradă, care ne vorbesc la televizor, care ne promit bunăstare și spun votează-ne. Vedeți dumneavoastră, întotdeauna au fost și vânzători de țară, și vânzători de mamă și tată. Și atunci ăștia sunt cei care deschid porțile. Că îi mituiesc pe o parte sau pe alta. Eu vorbesc la modul general, fără să atentez la persoană, dar procederul este cam de felul acesta. Și își cumpără o casă unde fac comunitate și de acolo încep să prolifereze învățătura lor și îi trag pe cei care nu sunt întăriți în credință și îi trag pe cei naivi sau îi cumpără cu alte daruri materiale și financiare și atunci, iată, începe să formeze fisuri în monolitul societății noastre. Și, iarăși, țara dezbinată se pustiește până la urmă. Echipa Acces Interzis vă urează sărbători fericite și nu uitați, aveți grijă de voi și de apropiați. La revedere!